Un nou episod din Soldatul Pierdut. Așa, doar o notă. Deci, episodul trecut a fost doar o parodie. Da, m-am prostit, așa. Dar acum este serios. Așteptați acum. Băi, nu știu ce s-a întâmplat cu italianul ăla. Cred că l-au capturat germanii. Hai să merg înainte. Hans, fii pregătit să tragi cu MG42 recepționat. Oa, ce se întâmplă? Uite-l! Aha, sunt profesionist asta, uite aici. Piu! Este timpul să fur. Yes. I-am înfrânt. Oh nu, erau trupe SS. Am bătut niște trupe SS. Între timp, în bunkerul lui Hitler. Generalilor, trimiteți mai multe mouse-uri împotriva soldatului pierdut. Domnule Führer, îmi pare rău, dar nu putem. De ce, mă rog? Pentru că avem o producție, am început să avem o producție foarte mică. Rușii ne împing dinspre est și americanii, și britanicii ne împing din vest. Și acum, bine, asta s-a întâmplat cu mult timp în urmă și, domnule, dacă vă pot spune, voi știați deja că au capturat Italia, partea sudică din Italia. Și n-ați făcut nimic? Fără supărare. În lagăr. Cu tine. Da, domnule. Am zis în lagăr. Ok, domnule. Așa. Vreau să puneți toate trupele pe acel soldat. Nu-mi pasă dacă Berlinul o să fie capturat. Acel soldat trebuie omorât. Am înțeles, domnule. Trebuie să merg pe aceea. Tăi aia. Un P-51. O să mă ajute, cred. Nu știe că sunt un german. Nu, cum l-am ratat? Acum. Fază cinematică. Piu. M-am prăbușit pentru că nu mai are benzină. Au. M-am ridicat pentru că sunt bun. După atâta timp. L-am găsit. Pe soldatul pierdut. Acum, dacă l omor, o să primesc o recompensă foarte mare de la Führer. Și poate în viitor pot să-l ajut cu strategiile lui. Abia aștept să-l omor. Hei, soldatul pierdut. Da? Cine ești? Eu sunt Hans. Bună, Hans. Ce dorești de la mine? Nu puteam întreba dacă te pot omorâ. Nu. De ce? Pentru că sunt soldatul pierdut și sunt personajul principal. Dacă nu eram soldatul pierdut, puteai să mă omori. Am înțeles. Bine. Pa. Fără martori. Ce se aude? Se aude un tank. O fi un aliat? Oare? Ei! Aliații au venit să mă scoată din acest infern. Hei, când mă scoateți? Păi nu putem. De ce? Pentru că ești soldatul pierdut. Păi și ce dacă?
Păi, ești personajul principal. Deci, asta e în primul rând. În al doilea rând, nu poți muri că ești personajul principal și în al treilea rând ești soldatul pierdut. Ok, păi și ce ar trebui să fac? Luptă-te cu gemanii până când cumva ești teleportat în Berlin. Nu, de fapt, știi ce? Stai pe aici, omoară gemani și îți spunem noi când intrăm în Germania și te putem duce cu un avion în Berlin și să omori pe Hitler. Ok, bine, hai că vă las. Ok, pa, pa. Și uite așa, echipajul din Fury se duce. Nimeni nu știe că nu suntem Fury deghizați. Intrați în tank. Peste câteva luni. Sola pe dud. Răspunde. Da. Sunt aici, sus. Ce vrei? Vino cu noi. Păi? Să te ducem la un aeroport. Păi? Am ajuns în Germania. Am intrat în Germania. Da? Da. Și îi cam batem rău tot. Și da. Hai, bine, hai. Așa, soldatul pierdut. Suntem în aer. Știi ce ai de făcut? Sari din avion. Mergi silențios, mergi prin iarbă, ajungi în bunker, te ascunzi, îl omori pe Hitler, te întorci, un avion vine și te salvează. Hai! Bine. Oh, nu. Oh, nu. Câți germani. Măcar n-au tancuri. Ce zici, mă? Nu! Ăsta este singurul Tiger pe care ne mai putem permite. Nu-l pierdeți. Repet, dacă vine să o altă pierdut, am încurcat-o. Nu o să mai avem tank. Oricum, asta a fost. Pe data viitoare, sper că v-a plăcut. Pa.